Raluca Olaru, în primul rând felicitări, e singura sportivă din delegația României care a prins a doua săptămână la US Open. Chiar dacă astăzi ați pierdut în sferturi, vreau să dăm puțin timpul înapoi și să ajungem în 2006, când aici la US Open ai câștigat la junioare titlul de campion împreună cu Mihaela Guzărnescu. Noi am fost atunci chiar la teren și ne-am bucurat împreună. Vreau să-ți amintești ceva din acea vreme, 2006 US Open, acum 12 ani. N-am cum să uit, bineînțeles. Țin minte că au fost foarte mulți români la filana noastră și am avut susținere foarte mare și, dacă nu mă înșel, adversarele noastre erau neînvinse anul acela. Câștigaseră 3 Grand Slam-uri, ceva așa, împreună. Și a fost un moment foarte frumos și mai ales faptul că au fost mulți români și după meci ne-am bucurat cu toți împreună. Știu că am și fost la un restaurant românesc după Casarmale. Deci, da, a fost frumos și, bineînțeles, rămâne una din memoriile foarte frumoase din carieră. Atunci, partenera ta era Mihaela, da, care e pe val, adică a urcat sute de locuri într-un singur an și o performanță extraordinară pentru ea. Din nefericire, n-a putut nici să joace la US Open, că a avut un accident la Montreal și tu știi despre asta. De ce nu mai joci dublu cu ea? Că ați fost campioane la US Open. Păi am jucat anul acesta la Strasbourg, am câștigat turneul împreună. După aia, pentru sezonul de iarbă, eram deja setată și n-am putut să schimb. Când te setezi cu cineva, nu mai schimbi, indiferent de situație, așa e frumos și fair play. Și apoi am jucat București împreună și eram setată pentru turul american, de la Cincinnati încolo. Și la Montreal a pățit ce a pățit și, bineînțeles, n-a mai fost cazul de dublu și eu a trebuit să-mi caut alte partenere pentru fiecare turneu în parte. Și de-aia am și jucat tot așa cu diferite, pentru că a fost pe ultimul moment. Ai mâini bune. De ce n-ai jucat și simplu? Simplu nu mai joc din 2013. Am povestit în mai multe rânduri de ce. A fost un moment greu când am luat decizia și, de fapt, nu mai aveam altă soluție. Puteam să mă opresc de tot sau să-mi încerc norocul cu dublu. Și pur și simplu am avut noroc și s-a legat cu dublu, că altfel nu eram aici astăzi. Așa că, bineînțeles că mi-e dor și mi-aș fi dorit să pot să joc în continuare și în proba de simplu, însă așa au fost lucrurile, asta a fost conjunctura și acum mă bucur de dublu. Cum explici faptul că, totuși, deși am avut 7 jucătoare pe tablou de simplu, plus Marius Copil la băieți, niciunul n-a trecut de prima săptămână și, mai mult decât atât, Simona a produs marea surpriză neplăcută, din păcate. Noi, în România, ne-am obișnuit cu rezultate foarte bune la tenis, care, sincer, vin în urma muncii și talentului individual, nu în urma unui sistem bine pus la punct de tenis în România. Și cumva mi se pare că lumea a început să ia de-a gata aceste rezultate și să se obișnuiască cu ele, să li se pară ceva normal. Pur și simplu s-a întâmplat, nu e nimic. Se mai întâmplă, fiecare jucător are... Da, Federer ieri cum a fost. Deci, fiecare jucător are și momente mai puțin bune și ele rămân în continuare jucătoare valoroase cu care trebuie să ne bucurăm și să ne mândrim și să mergem mai departe. Na, sunt suișuri, coborâșuri, trebuie să le luăm ca atare și să mergem înainte. Nu vreau să mă înțelegi greșit. Noi vă sprijinim pe toate atât cât putem, inclusiv prin mijloacele mass media, și dorim ca voi să câștigați. Nu ne pare bine când pierdeți,
Dar vreau să știți că aveți susținerea noastră permanent și vreau să mai știți că totuși noi apreciem foarte mult rezultatele pe care le aveți voi chiar și când pierdeți. Pentru că nu e ușor să vii la un turneu de Grand Slam pe tablou principal cu 7 jucătoare. Nu știu dacă sunt 3 sau 4 țări care au atât. Așa este. Chiar mulțumesc că spuneți asta și noi apreciem întotdeauna suportul necondiționat, pentru că acela e cel mai greu de găsit și cel mai necesar, să spunem, nouă. Și da, am extrem de multe jucătoare valoroase. Așa. Îți mulțumesc, Raluca. Ne vedem la anul, nu? Ne vedem la anul, la cu siguranță. Da. Sau prin alte părți, dacă ajungem și noi pe acolo, la Australien. Sigur, vă aștept. Îți mulțumesc tare mult și succes în continuare. Noi românii de aici, să știți că suntem cu voi și vom fi mereu cu voi chiar și când pierdeți. Mulțumim mult.